Dinastia Roșie în acțiune. Nu urcă, frate. Nu urcă. Dacă mai avea vreo 50 de cai. Da! Hai cu trolii de aici! Pula mea, frate. Hai să coboară ei, mă, frate. Ce dracu, frate. Hai cu trolii, să ne arăți omorul ăla. Da. Maxule, dă-le dați... Telecomanda, imediat. Ha, mă!